Bună seara, dragii mei! Mă bucur foarte mult că în această seară, la emisiunea Maestrii, am o invitată cu care m-am dat mare acum câțiva ani de zile, doamna profesor universitar Mioara Roman, care a avut amabilitatea să mai vină la Focșani prin intermediul televiziunii noastre. Am trecut să o salutăm și să mai stăm de vorbă, întrucât doamna Mioara Roman totdeauna spune lucruri care interesează pe toată lumea. Bine v-am găsit, stimată doamnă Mioara Roman. Bună seara și mulțumesc de invitație. Și întrucât sunt profesor, încep cu o mică remarcă. Asta e rolul nostru. Nu sunt profesor titular. Deci am fost și înainte de 89 și după am rămas lector. Pentru că am... Ați lucrat la universitate, o să spune. Și acum. Nu, pentru că înainte, eu n-am putut să-mi dau doctoratul, înainte din motive de dosar cu Petre și după mi s-a spus de aceeași persoană, știți, lucrurile la noi nu prea se schimbă, de către aceeași persoană, că acum ce o să zică lumea că te profiți că soțul tău este prim-ministru. Și am renunțat. Drept care n-am depășit pragul de lector, dar nu mă deranjează lucrul. Bine, nu l-ați depășit din punct de vedere scriptic, că din celelalte puncte de bine, vedere l-ați depășit de mult. Așa că, doamna profesor universitar, da. Sunt profesor titular, m-am pensionat anul trecut de la stat, dar continui să țin cursurile și fiindcă este o specialitate mai deosebită și ca să-mi ajut colegii și în același timp predau cu normă întreagă la Universitatea Creștină Dimitrie Cantemir. Același lucru. Spuneți-mi, vă rog, stimată doamnă Mioara Roman, cum ați perceput trecerea de la învățământul de stat la învățământul particular? Pentru că văd că acum este o campanie oarecum împotriva unora dintre universitățile particulare. Mă bucur că faceți nuanțări. Deci, în sine, învățământul particular era necesar. Cu atât mai mult cu cât România în momentul 89 avea probabil cel mai, sau printre cele, prin numărul cel mai mic de studenți pe cap de locuitor din Europa. Și chiar față de multe de țări din lumea a treia. Problema era însă cine și cu ce scop a făcut acest învățământ privat. Așa încât la ora actuală există universități care nu numai că se justifică, dar sunt realmente foarte bune și altele care sigur că au fost conjuncturale și care au avut alt scop. Nu pot să intru în detalii pentru că n-am fost la fiecare și nu sunt în CNA. Să pot să vă spun că până m-am stabilit la Dimitrie Cantemir, întrucât vă spun, specialitatea mea e mai deosebită și e la modă, limba arabă, limba și literatura și cursul de istoria civilizației și culturii arabe musulmane. Acum, după nenorocire din septembrie, e chiar, din păcate, pe un motiv dramatic, este și la, din nou de mare actualitate. Dar și eu am fost la 3 universități private până m-am hotărât la Dimitrie Cantemir. Și pot să vă spun de ce am ales Dimitrie Cantemir. Am ales Dimitrie Cantemir pentru că, în primul rând, este o școală, o universitate bine gândită. Și din punct de vedere al dotării, deci are o clădire care este superbă pe malul Dâmboviței. Unde este și asta? Pe malul Dâmboviței, lângă Timpuri Noi, într-un fost circ al foamei. A fost refăcute. Deci, localul este foarte bun. În al doilea rând, pentru că atmosfera din universitate este una universitară. Libertatea cadrelor didactice înseamnă o dezbatere în interiorul universității care ține cont de diverse criterii și în care se negociază un anumit tip de curs, de rigoare, de examene. Să știți că tendințele sunt astea, să fii mai culant, să-i treci, așa mai departe. Nu, aici nu e cazul. Așa se spune că la facultățile particulare este mai multă indulgență. Nu la mine. Da. Eu nu sunt o profesoară severă în sensul formal.
Deci chiar le spun studenților de mult, eu sunt deja de 20 de ani în învățământ. Vă bucurează și... foarte mult, mereu vă întrerup și da. Vă cer scuze, de foarte multă apreciere din partea studenților, foștilor studenți, cu foarte mulți post studenți ai dumneavoastră am discutat și numai în termeni superlativi. Da, vă mulțumesc și îmi pare bine. Dar știți ce se întâmplă? Eu sunt, le spun din primele ore, să nu confundați faptul că sunt un om deschis, direct, sincer și culant cu lipsa de severitate. Pentru că mi s-a întâmplat odată un lucru foarte caragios așa. A ieșit un student și luase 6. Zice, băi, și asta părea simpatică. Și l-am chemat înapoi și am spus, eu continui să fiu simpatică, dar nu are legătură cu rigoare. De ce să fiu, să și țip și să mă enervez după ce n-ai învățat? Din potrivă. Deci, această, cum să vă spun eu, elasticitate a raporturilor este importantă, în special că lucrurile acum se schimbă foarte repede. Deci, tot ce este informație, cultură și asta evoluează rapid. Și uitați, de exemplu, anul acesta, eu am început cursul de istoria civilizației pe 1 octombrie și ce puteam să încep fără să vorbesc de ce s-a întâmplat în 11 septembrie? Nu! M-am pregătit, am căutat și niște materiale ieșite acum pe internet, nu știu ce, și am făcut un curs. Și ce le-ați spus studenților dumneavoastră la cursul? Să știți că îmi trebuie 2 ore ca să țin. Am ținut 4 ore pe cursul, pe această idee. Sigur, este o temă complicată, complexă. Problema terorismului există de mult, eu am studiat-o din 68-70, de altfel știți că am scris cu sora mea o carte. Știu că ați scris și știu că ați avut niște interviuri foarte interesante cu... Da, deci am scris o carte, dosarul problemei palestiniene, care a apărut în 76, a fost prima carte în Europa pe această temă. Eu cred că este obligatoriu ca să discuți despre o temă și să iei o hotărâre, să o cunoști foarte bine. Indiferent dacă îți place sau nu îți place. Sigur. Și apropo de ce s-a întâmplat, am fost și în 95 la Caen, nu Caen, în Franța, la un seminar internațional chiar pe această temă. Fundamentalismul și integrismul. Pentru că despre asta e vorba. Deci, dacă am avea o discuție, dar nu e cazul, ar trebui întâi să lămurim termeni. Vă rog să-i lămuriți. Deci integrismul e un curs așa de prea, e prea neplătit, un mic curs neplătit. Nu, dar risc să nu spun tot ce trebuie și să fiu punctată în sensul acesta. Nu, ce vreau eu să spun că acolo, la Caen, să limitez discuția, s-a discutat deci în octombrie 96. Erau de față, nu ziariști, istorici, filologi, profesori de arabă, profesor de iraniană și așa mai departe, chiar un nepot al fondatorului Mișcării Frații Musulmani din Egipt în 1928, care este profesor la Geneva, de la Ecole Normale, de la Paris, Collège de France, etc. S-au lămurit termenii, deci fundamentalism, integrism este un termen european care a apărut cu, apropo de Inchiziția Catolică, și singurul lucru ce pot să spun este că la noi există o confuzie care duce la o prejudecată, și anume, terorismul este o chestiune veche, nu a apărut acum și în lumea modernă a apărut chiar în Orientul Mijlociu, înainte de crearea statului Israel, deci nu la palestinieni. În al doilea rând, și a fost și în America Latină și în Europa, nu mai trebuie să vă spun, în legătură cu musulmani, nu toți arabii sunt musulmani, sigur, sunt și creștini, sunt și evrei, și așa vrea, exact, sigur, așa vrea istoria ca șeful PLP, deci Front Popular pentru Eliberarea Palestinei, primul a fost Dr. Habash, care era creștin ortodox, medic. Da, da. Deci nu, acolo există alte repere. Deci sunt 200, în jur de 200 de milioane de arabi, dintre care nu toți sunt musulmani. Există peste 1 miliard de musulmani, care majoritatea se află în Iran, Indonezia și așa mai departe. Și aș vrea să spun că
acest tip de terorism și de extremism, pentru că extremism, integrism, fundamentalism sunt lucruri oarecum deosebite și în orice caz deosebite de terorism. A apărut în Iran în anii 70-80. Din ce cauză? Păi, nu știți cu când a fost răsturnat șahul. Eu știu, dar vreau venit, să spuneți, deci a fost răsturnat șahul, da. Și, mă rog, atunci au venit la putere fundamentaliștii, integriștii, care înseamnă un anumit extremism în religie și în aplicarea religiei la viața de stat și la viața comunității. Problema este că în islam Coranul este nu numai o carte religioasă, ci și o carte care stabilește regulile de funcționare și legile, din ea se extrage tot sistemul juridic și teologic, deci nu numai teologic, ci și cel juridic și comportamental. Sigur că noi avem o viziune un pic modificată din cauza televiziunilor, manipulării, ignoranței, jumătăți de informație și așa mai departe. Ce pot să vă mai spun încă este faptul că foarte neliniștiți de integrism erau chiar arabii și că majoritatea celor care sunt în Orientul Mijlociu, Hamas, Hezbollah, nu știu ce, vin din Iran și, per total, așa, din punctul nostru de vedere, este faptul că noi, europenii, americanii, deci occidentalii în general, tindem să confundăm ideea de civilizație, care este un lucru istoric. Deci mă întreabă cineva, ca să fiu mai explicită, cum e adevărat că arabii tăi, nu înțeleg de ce arabii mei, în secolele 7, 8, 9, 10 au fost purtătorii veriga între civilizația antică și renașterea europeană. Da, dar de aici trebuie să tragem concluzia că nu asta e important. Nu asta le aduce un merit sau un minus, ci că civilizația are un caracter istoric. Și în unele regiuni, în istoria, ei sunt mai sus și altădată sunt mai jos. Deci, ca fiecare de altfel. Ca fiecare, da. În plus, confuzia care se face între civilizație și model cultural. Deci, să zicem, musulmani obișnuiți și arabi obișnuiți vor, de fapt, pentru ei, un model de viață specific. Și asta nu are legătură cu civilizația în sensul mijloacelor materiale. Nu, ci cu religia de care, sigur. Cu religia și care, cum să vă spun, e un mod de a te comporta social care nu respinge civilizația modernă. Deci ei nu sunt. Că, de exemplu, v-a dat tot așa ca să popularizăm. În Iran s-a încercat o modernizare superficială. Adică, cam știți... Da. Din păcate, cum se încearcă și la noi. Cum zicea bunica mea, luxul afișat. Da, da. Deci, bunica mea trăia în Cluj, da, de lângă Cluj. De lângă, da. Cluj. Deci în Iran s-a încercat așa, lăsați voalul, mini, rock and roll, băutură, nu știu ce. Ori nu asta înseamnă modernitate și civilizație modernă. Astea sunt efecte marginale. Și dacă nu vii cu, întâi cu efectele principale, care sunt higiena... Că sunt foarte profunzi oamenii ăștia, sunt mult superior nouă, dacă au... Vă rog. Deci, civilizație înseamnă igienă. Să rămânem la un lucru simplu. Citeam recent într-un articol de... Soțul meu primește o revistă americană, New Scientist, în care spunea 40% din bolile infecțioase care există se cresc, da, sunt cu 40% mai mari în zonele unde nu există canalizare. Iar noi, din păcate, mai discutăm că punem în casă sau punem în curte. Ori asta nu este o chestie de obicei, este o chestie de sănătate. Obligatorie. Obligatorie. Uitați că ne facem lângă București, sunt la Snagov, nu există canalizare. În schimb, există vile foarte luxoase. Știți că fosa separată înseamnă totuși lipsă de igienă. Sigur. Dacă ar fi canalizare, lucrurile astea ar fi, în primul rând, că s-a poluat și saf. Și cum vă explicați asta? Faptul că... Doamnă, zilele trecute am recitit niște romane dintre cele două războaie și inclusiv că am avut niște insomnii
bijuterii de familie și așa mai departe. Și știu, Dumitriu, da, eu știu și din istoria României, din păcate noi avem ceea ce se numește un retard de modernitate vechi. Clivajul între modernitate și felul în care trăiesc românii este vechi, de peste 100 de ani, aș zice de la 1848. Veșnic suntem în urmă cu reformele. Lumea se sperie de cuvântul reforme. Au și dreptate, pentru că reformele până la urmă, la noi făcându-se, cum să vă spun eu, condensat, da. Efectele da. De bumerang sunt groaznice. Dar vă spun veșnic pentru că am întârziat. Veșnic am întârziat și întârzierea asta se face și în condițiile în care ne-am mulțumit, așa cum spune Titu Maiorescu, să facem reforme fără în formă și nu în fond. Deci Maiorescu a ridicat primul problema aceasta a formelor fără fond. Chiar imitația superficială și câteodată puțin ridicolă a Occidentului, nu întâmplător a fost la noi... Vă rog. Cu anachirița, etc. Sigur, da. Că da. Dar vedeți că noi de la Occidentul ăsta pe care l-am dorit atâta și l-am admirat și era pentru noi un fel de meca, ajunsese, mă refer înainte de 89, ce am luat de la Occident? Exact tot ce n-a fost bun. Da, am luat numai lucrurile superficiale. Numai lucrurile superficiale, nimic. Eu vă dau un exemplu. Sigur că da. Plus că mai este un decalaj de timp. Deci, într-adevăr, acum... În țările occidentale, spectacolul, ca să discutăm, și sper că nu o să mă bage nimeni în politică, ci în ceea ce se numește o atitudine de intelectual. Ne luăm după, foarte tare contează spectacolul la televizor, dar oare România este în momentul și la nivelul necesar ca să poată să perceapă numai acest fenomen? Știți cum este... Cum tot timpul am spus din 90, pentru că eu am lucrat în televiziune și radio 18 ani, domne, faceți niște emisiuni de educație. Domne, în sigur, Occident, sigur. În orice țară civilizată, educația înseamnă standing. Sigur. Educația înseamnă să știi să te porți. Este și o formulă. Ca să fim în Europa, trebuie să fim curați, harnici și optimiști. Dar cum să învățăm? V-ați gândit? În ianuarie 90, când toți urlam numai ideologii, eu deși nu urlam, mă bag la an, că ce-a făcut ăla, că comuniști, că anticomuniști, că ce-ai făcut în ultimii 5 ani și nu știu ce, lumea a uitat un lucru simplu. Știți, eu am fost reporter mare și de război. Da, știu că te uniți interviuri inedite. Eu mă... Cu arabi, doamna Roman, cu arabi. Da. Eu mă gândesc la un lucru. Oare în 3 ianuarie, când după nebunia aceea, românul făcea altceva decât să meargă la același servici, cu același mijloc de transport, cu aceeași frig în casă, cu lipsă de alimente și așa mai departe. Deci eu cred că temele noastre mari după decembrie 89 era nu ideologizarea excesivă, știți, făceam cu dosarele pe vremea comuniștilor, ce a fost tata și bunicul. În loc să rezolvăm lucrurile acestea de zi cu zi, care trebuiau să ne bage măcar în rândul lumii. Știți că de-abia era o manipulare, doamna Roman, în care am căzut la... Era și manipulare, dar era și nivelul foarte scăzut de informare. Deci gândiți-vă că românii cam 20 de ani nu au avut acces la nimic. Deci nu știau ce e dincolo. Nu știau să folosească lucruri elementare. Știți că eu am mai spus într-o emisiune și mi-a spus că să nu fac publicitate. Dar eu vă spun un lucru, apropo, că am două obsesii eu. Problema igienei și alcoolului. Sigur, grave probleme, grave într-adevăr. Probleme, da. Că soțul meu mi se lăuda, uite că am inițiat o lege cu împotriva violenței în familie și așa mai departe, împotriva femeilor. E cam copilor. Romantic soțul da. Dumneavoastră. Nu, el crede în reformele structurale da, și are da. Dreptate. Da. Dacă nu schimbi, nu faci reforme structurale, nu ai de ce să te lipești dintr-o reformă structurală, se dezvoltă după aceea comportamente, mă rog, rețele de funcționare și mai departe. Nu uitați că totuși el a făcut legile fundamentale. Că după aia sau i-am spus romantic în sensul bun al cuvântului. Doamne, știți mult, ce? Aș putea să vă fac o teorie care o să-mi sară în cap foarte mulți intelectuali.
Eu sunt uluită de un lucru atât de simplu. A fost moda la un moment dat cu tehnocrații. Dacă ar ști, mă rog, unii intelectuali, că niciun guvern tehnocrat din lume, din istoria lumii, n-a avut succes, poate n-ar vorbi așa. Și știți de ce? Pentru că orice tehnocrat vrea să se rezolve bine problema în domeniul lui. Și totdeauna la el, doi ori doi, fac patru. Conducerea unui minister, guvern, țară, ce vreți dumneavoastră, de către un politician, înseamnă că el are perspectiva lucrurilor, știe unde trebuie mers și pentru el, doi ori doi, trebuie uneori să facă cinci, ca să apară din individ acea forță care ține de entuziasm, de speranță, de un pic de sacrificiu, de ideal, doamnă, nimeni nu poate trăi fără idealuri. Categoric. Nu, este categoric. Aberant să spui că punem 10 funcționari excepționali. A, da, la nivelul 3. Sunt total de acord că schimbarea directorilor, și asta nu mă bag în politică, e o chestie de bun simț. E o aberație. Acolo trebuie să fie oameni numai competenți pe bucățica aia. Dar spre ce trebuie să îndrepte, asta nu el. Că el o să zică că vrea să fie pe strada lui nu știu cum. Și tema este că trebuie să fie pe multe străzi. Sigur că da, sigur că da. Vedeți, apropo, îmi place că folosiți des cuvântul intelectual. Am făcut o emisiune, nu mai dau nume, acum vreo două săptămâni, cu cineva. Și pentru că am folosit de câteva ori, de fapt, cu un domn care a avut o importanță foarte mare în guvern, în perioada Ceaușescu. Și am vorbit, dar el însuși un intelectual. Da, un intelectual de finețe, bine pregătit, chiar, da. Bine pregătit. Mai lăsați-mă cu intelectualii ăștia, mai lăsați-mă cu intelectualii. De trei ori la rând, m-am enervat, am zis, văd că faceți alergie la cuvântul ăsta, de ce? Doamne, vedeți? Și am zis, o țară fără elite, fără intelectuali adevărați, că s-au făcut pe bandă rulandă intelectuali, exact, asta a făcut tragedie. Și mi-a părut foarte rău când mi-a zis că... Acum ce se întâmplă după 89, o mizerie, o porcărie. Și când a venit vorba de intelectual și am spus că cei guvernanții de acum au învățat tot în perioada aia și îmi pare rău că noi am spus, da, și uite la ce s-a ajuns, că dumneavoastră a spus că e o mizerie acum, nu? Apropo de... Bine, cele mai slabe generații sunt acelea după 71. După 70. După 71. Nu știu dacă și... chiar după 71, poate chiar după 80, doamnă, până da, până 78, da. A fost reculul. Acum să știți că istoria e rea, doamnă. Istoria e rea, istoria, pentru că noi o facem că... să fie așa, da, poate, pentru că nu? O interpretăm. Poate avem și noi partea, deci, de vină. Vreau să vă spun că inițiativele istorice, politice sau nepolitice, se văd în 10-15 ani. Deci decizia prin care s-a ajuns la nenorocirea de după 80 a fost luată în 71 și trebuie niște ani ca să o implementez. Să la ce anume vă referiți? Indiferent la... În plenara, din 71. Plenara, eu atunci 70. Am și spun, țin minte, că fiind caralea nașa mea nu era așa sceptică și eu am zis, dragă, ăsta, începutul sfârșitului. Dar nici n-am mai putut semna după aceea, că nu făceam lucruri care să placă. Așa am zis eu, după tragedia din 11 septembrie, eram la o prietenă și când am zis că asta e începutul sfârșitului, chiar credeți treaba asta, dar sunteți mai nu. În temă decât mine cu aceste... Nu, nu cred că este începutul sfârșitului. Eu încă nu sunt foarte bine lămurită ce a fost acolo, pentru că, știți, din toate discursurile rostite atunci am reținut o frază care mi s-a părut excepțională. Știți că eu am obsesia aceasta a studiului de text. Da, știu. Că Petre mă și întreabă, dar tu cum îi ghicești? Zic, Petre, ce scoate omul pe gură, fac o paranteză din paranteză, nu înseamnă că ușurința de a vorbi înseamnă sinceritate și bună credință, sigur. Nu. Sigur că... Faptul, felul în care vorbești și ce spui, arată cine ești. Dar a considera că limbarița asta, logorea, fără pauze, asta e o chestie ceaușistă, să știți, național-comunistă, are valoare, e greșit. Apropo de 11, Wesley Clark, care a fost comandantul, poate greșesc, forțelor euroatlantice în nu timpul știu. Clinton, așa. Un personaj care și după figură pare deosebit, a făcut următoarea apreciere. Low tech, high concept.
Deci, tehnică joasă, gândire, concept superior. Stau și mă gândesc cine a făcut acest concept superior. Pentru că, să știți, oameni care se sacrifice, kamikaze, demenți, asta se găsesc în toate țările. Nu uitați japonezii, da? Sigur, și primii teroriști da. În Europa, brigăzile roșii, nu mai trebuie să spun. Problema este cine a gândit lucrurile astea. Da, și cine a făcut această perfecțiune, care pe computer se mai poate, că e greșit, că pe cum poate o să mai... Și optimismul care există din aceasta, că poate o să mai reglementăm, o să mai corijăm anumite excese pe care le manifestă societatea occidentală evoluată și chiar neglijențe în legătură cu abitudinile pe care ni le creează. Nu e în regulă, vă dau unul casnic ca să nu intrăm în altceva. Majoritatea băieților se joacă cu arme, nu știu ce jocuri, ați văzut pe computer ce jocuri sunt. Da. Nu e în regulă, trebuie să facem și jocuri în care să fie vorba, în care să fie vorba despre iubire de oameni, sigur, nu despre nimicire de oameni. Și sigur, eu am dat un exemplu simplu ca să fie pe înțelesul tuturor. Nu mi-am terminat ideea cu igiena și cu alcoolul. Deci, uitați-vă, decalajul care ne duce la o formă care n-are fond. Toate reclamele care sunt făcute cu tampoane, nu mi s-a dat voie să spun, și ce legătură are cu marea majoritate a publicului românesc? Pentru că la această reclamă s-a ajuns după vreo 40 de ani de utilizare. Nu ar fi normal să o luăm de la lucrurile banale, simple, folosirea vate igienice, cum, ce, când și așa mai departe? Nu ar trebui să învățăm pe oameni că spălatul pe dinți nu este o... Am văzut iar o remarcă de că un tub de cum se spune, de pastă de dinți pe an la un cetățean, că sunt săraci. Eu nu cred. Doamne, să există și cu 5.000. Deci eu nu cred că asta e tema. Sigur. Cred că mulți oameni n-au fost obișnuiți categoric cu lucrurile astea de mici și nu realizează că este necesar. Ba, sunt unii care, chiar dacă folosesc, nu-și dau seama că acest spălat pe dinți are un rol vital în sănătate, în cum funcționează stomacul și așa mai departe. Deci multe lucruri. Doamne, nu vedeți că e o tendință generală? Eu nu vreau să bârfesc nicio televiziune și am tot respectul față de emisiunile bune și față de oamenii care fac emisiuni bune, dar aproximativ toate emisiunile sunt cu trimitere la sex, toate, aproape. Vi se pare firesc? Vreau să vă spun că am avut în toamna aceasta o mare bucurie. Deci m-am dus cu soțul meu după 20 de ani la Paris, el ținea o conferință în Spania, dar am stat o săptămână liber la un hotel mai modest, dar foarte drăguț, lângă Ecole Militaire. Și, ca să zic așa, ne-am bucurat de viață. Cum el a lipsit două nopți, a plecat miercuri seara și s-a întors vineri dimineața, am stat și eu și m-am uitat până târziu la 1-2 la televizor. Pe nicio scenă de televiziune, canal de televiziune francez, nu am văzut, nu reclame cum facem noi, dar filme, doamnă. Pe MC's, din când în când, după ora 1 sau 2 noaptea, se dă câte un filmuleț, aș zice, așa, naiv, pe lângă ce vedem la noi. Nu cred că această alimentare, chiar dacă am spune că nu există la noi educație sexuală, poate că ar trebui să începem cu asta, să normalizăm relațiile, sigur, în domeniul ăsta. Dar noi prin ceea ce facem din potrivă, cădem în extrema cealaltă, bineînțeles. Mie mi se pare la fel de grav că am văzut în două situații, în niște reportaje la televizor, familii cu mama care a decedat, în urma faptului, și nu erau oameni foarte sărați, că... Deci două emisiuni am văzut. Una cu trei copii fără mamă
și una cu tată și doi copii fără mamă. Au murit amândouă din cauza unui târetaș provocat, unui avort provocat. De ce, întreabă ziariștii, dar de ce ați ajuns la avort provocat? Nu știți care sunt acum posibilitățile? Tot ce este cu planning-ul familiar, anticoncepțional și mai departe și până la urmă într-o fază limită, poți să te duci și să faci la spital. Sigur. De ce nu se discută temele acestea? E bine totuși că au apărut anumite teme, anumite emisiuni care se discută probleme medicale, dar prea puțin. Tot ce apare în farmacii și în astea trebuie să li se explice oamenilor ce să facă și nu cu filme pentru cei care de 40 de ani și au trecut prin diverse trepte, ci cu filme accesibile tuturor oamenilor. Bineînțeles. Eu cred că, apropo de ce spuneți dumneavoastră, că la Paris și în Franța, în general, nu există asemenea. Cred că noi am ajuns să cumpărăm tot ceea ce nu se vinde în altă parte. Toate porcăriile, să mă ierte Dumnezeu, uite, poate spun un lucru care n-ar trebui să-l spun, dar este jenant să deschizi televizorul după ora 11 noaptea, nu ai la ce să te uiți. Ori filme cu violență excesivă, ori filme știți, cu... Se mai creează și o imagine greșită despre Occident. Pentru că acolo acestea sunt lucruri marginale. Bineînțeles. Așa cum noi greu am acceptat ideea că problema handicapului este importantă, neînțelegând că în țările dezvoltate a ajuns problemă de bază, fiindcă nu mai au altele, doamne. Da. Știți că în primii doi ani... Da. Cât era soțul meu prim-ministru, eu am primit delegații străini care au venit și de la Consiliul Europei cu tare în legătură cu copiii. Și singura temă era ce facem cu handicapații. Până m-am înfuriat într-o zi, încercând să le explic. Și am zis, domnule, dar știți că la noi sunt vreo câteva milioane de handicapați. Vai, doamnă, dar cum? Știți de ce? Păi dacă n-are o aspirină sau n-are acces la ea. Sau dacă nu poate să facă antibiotic, nu credeți că e un handicap? Ce da, dar are familie. Domnul, haideți să fim serioși. Toți copiii ăștia nu au drept de asistență medicală. Asta nu au pantofi de încălțat. Deci, bă, era 90. Asta trebuie să le rezolvăm. Și pe partea elaltă, nici o parte din români nu înțeleg ce au ăia. Și cu arătatul violenței. Asta e lucru care le-a rămas de rezolvat. Și atunci noi copiem, chiar cu... lofturile astea, nu mai știu cum se numesc. Doamnă, când viața merge normal și e bine structurată și aranjată, administrativ, social, cum vreți dumneavoastră, omul se duce la muncă și vine acasă și sigur că la un moment dat au fost foarte prizate știrile astea de scandal, cu accidente, cu nebunii. Dar să știți, chiar doamna Rosa Pep mi-a spus acum 2 ani că au început să închidă și americanii. S-au săturat și ei, dar asta corespunde unui stadiu în care omul de când se scoală și până vine acasă, totul este perfect și totul merge foarte bine. Sigur. Și la noi spune, sigur, nu dăm pozitiv că nu e interesant. De ce? Mie mi s-a părut nu interesant, absolut extraordinar de interesant. Am văzut pe un post, nu spun pe care că nici nu țin minte, un primar dintr-o comună din Ardeal, nu știu numele, cred că nici nu ar fi Cața, parcă, așa, care era bogat, doamnă, în dolari, și spus, am plătit, nu, să nu spun o prostie, nu știu câte zeci sau sute de miliarde până în august impozit. Cu ce? Crescând viței pe care îi trimite în ochii. Și repeta din trei în trei, repeta muncă, muncă, muncă. Și e un sat oarecă. Tirul avea tot sistemul și a trimis băieții 91 în străinătate, au învățat management ăsta agrar, zootehnic, nu știu ce. Ce să vă spun? Ne explica rolul luminii în creșterea greutății vițeilor. E interesant. Poate că mulți văzând asta au spus, domne, dar eu nu m-am gândit că... Desigur că... Asta este. Unde că sunt noi... exemplele din care să învățăm? Păi da, la noi nu se dă. Timid, am mai apărut prin presă câte ceva, cum să cheltuim banii, cum să facem bani și așa mai departe. Prea puțin. Asta trebuia din 90. În primul rând, dacă vrei să scrii la un jurnal, să spui o faptă bună, un lucru, nu-ți primești articol.
V-am spus, scrie, este la violatovă, de calajul. Credeți că, da, că în Occident nu sunt, sunt, dar ei nu le mai dau. Nici nu, nu se caută, da, nu se caută presar de ăștia care vor să spună și lucruri bune. Acum, cu cât ești mai intrigant și mai... Și pămâne, atunci, și mirăm, da, doamnă, de ce avem și imaginea. Acum vreo câteva săptămâni, tot așa, în cadrul unei emisiuni, am pus o lumea educației cu un jurnalist, cu un jurnalist de marcă, la care eu chiar țin foarte mult. Dar m-a luat, mi-a spus, stați puțin. În mine n-aveți un aliat. Televiziunea particulară este comercială și trebuie să dea lucruri comerciale care să scoată bani. Dar nu poți să scoți bani și din lucruri de calitate și din lucruri frumoase. Vă spun lucruri... sincer, doamnă, eu dacă aș lucra acum într-o televiziune, aș face numai lucruri pozitive și să vedeți ce audiență ar fi. Mi se pare pozitivă corect. Cu componentă de învățare. Sigur că. Noi să nu uităm că facem și sondajele și asta la nivelul a nu știu câte mii de persoane de pe aici, pe jur. Dar țăranul din fundul României, România reală, păi până în ură, știți ce înseamnă modernitate, doamne? Și de ce vorbesc toți, că Europa, că modernitate, înseamnă progresul și evoluția României profunde. Păi sigur, credeți-mă, sigur, în Franța, sigur, în anii 50... Țăranul francez stătea tot cu vaca după ușa de la bucătărie și avea bucătăria în care dormea și două camere. Dar după aia, în 70, avea deja mașină. Sigur. Iar noi, mă rog, am făcut un pas, că ați văzut. A, uitați, a avut un succes, toată universitatea discuta, un reportaj și era și un român de origine român, care nu știu ce era american, a fost încântat. Despre n-am văzut un reportaj făcut undeva la Oșeni acolo, care se duc în străinătate și vin înapoi și și-au făcut palatele alea. De ce nu se arată și lucrurile astea? Nu știu. Ca să chiar de ce nu se arată? Eu doamnă, pentru că, că este această, nu, este această percepție mecanică a modelelor de tip occidental luate și puse în România, fără să ții cont de nivelul real. România la nivelul oricui, știți, care nu are nici capacitatea de a înțelege. Părerea mea asta este că intenționat se aruncă niște modele. Nu cred. Poftiți? Nu ar trebui să-i supraaprecie. Cred că le e mai ușor așa, da, să iau, da, un model, da, care e gata făcut și să-l pun aici și să zică merge. Și formă, ce să vă spun, există un formalism între 10.000, 100.000, cât vreți în asta, 500.000 de oameni care nu pătrunde în interior. Și atâta vreme cât nu înțelegem un principiu al modernității, care există și în Biblie. Sigur, nu poți să o duci tu bine. Toate dacă principiile există în Biblie. Dacă cei din jurul tău nu o duc bine... Și nu transformăm gașca și mafia în grup și în comunitate, nu să facem nimic. Să știți că nu cum adică să concentrăm mafia în... Deci, în loc de mafie și gașcă, să facem grup, sigur, și comunitate. Da, da, am înțeles că să o concentrăm în comunitate. Nu, nu, invers, să le transformăm. Există o vorbă, totul se poate. Asta e utopie, cred, doamnă. Doamnă, și în 89... Și comunismul a fost o utopie, nu? Doamna, acum e mai puțin posibil, pentru că totuși circulația informației... Vă dau un exemplu, citiți interviul făcut de Henriette Yvonne Stahl, așa, 84, da, de ani. Să mă ierte doamna care a luat interviul, nu-l țin minte numele, că eu citesc acum foarte mult. Acum câți ani l-a luat? 94. 94. A apărut pe 93. Așa. În care, pentru că este o personalitate, a fost o mare personalitate, sigur, da. Doamna Henriette Yvonne Stahl, în 1984, se arată foarte optimistă în legătură cu viitorul. Pe ce bază? Spunând că din antichitate au existat grupuri, persoane sau grupuri mici de persoane care au vrut binele societății. Dar aceste idei n-ajungeau la o masă largă. Eu cred și acum că în principal zidul și comunismul a căzut în principal din cauza circulației informației. Sigur că da, din oamenii cauza au aflat... necirculației. Da, necirculație, necirculație, da, de informații. Și care, sigur, ajungând încet, categoric, încet,
E rău că dăm prea multă informație care este distructivă, nu constructivă. Eu spun E că și asta e o pe tactică. psihologia. Eu spun că e o tactică. Dumneavoastră spuneți că e Supraapreciere. Apreciere. Totdeauna lucrurile acestea sunt eterogene, știți? Nu știu, este E și aia și aia altă și toate. Este foarte grav. Este deci foarte chiar grav. răspunsul care vi l-a dat dumneavoastră acel ziarist e schematic, doamnă. Schemele merg fie într-o societate totalitară, fie într-una în care haotică. Mecanismele... Haotică, nu, cum suntem noi nu, acum. Nu, păi nu merg schemele astea nu și merg? Nu o să meargă, nu? Credeți-mă. Nu, o să falimentăm. Nu, dar sau merg, schematismul merge, uitați-vă la japonezii, nu știu să facă decât de la A la B. Merg în societățile atât de bine structurate și atât de armonioase, încât fiecare făcându-și treaba și având schema lui, merge. Dar la noi, unde totul e vraiște așa, e prea vraiște. Trebuie să fii mult mai nuanțat. Doamnă, și lipsa de echilibru între bine da. Și rău este ceva îngrozitor. Se confundă noțiunile la un moment dat. Că ați remarcat lucrul ăsta. Plus că oamenii, mă refer la noțiunea de bine și de rău, care sunt otopa. Doamnă, apropo de învățat în comunism, cum spunea da. Persoana aceea, eu am avut neșansa de a face cea mai proastă perioadă de învățământ din istoria României de după război. Din adică ultima... 47-57, nu. A, atunci ați când a fost liceu, pe reformă rusească și nu știu da. Ce. Dar având șansa... Ați avut niște profesori care au învățat în regimul celălalt, bineînțeles. Deci, doamna, având niște modele... Bineînțeles. Deci bineînțeles. Eu am avut la universitate profesori cu programa restrânsă, da? Care am intrat cu cei care aveau burse de sfat popular și ăia cu știu, 5 au intrat și eu cu 8-50 da, bun, da. Dar am avut profesori pe Papu, Zoe Dumitrescu Bușulenga, Vera Călin, Silvian Iosifescu și la lingvistică, Graur, Rossetti, Jacques Bic și mai am avut unul mare. Și atunci poate să-ți spună orice profesorul acela. Categorii, doamnă. Și vă mai spun ceva, doamna Roman. Vedeți, eu de ipocrizii de astea comuniste m-am săturat. Apropo, deși, repet, am stimă pentru persoana respectivă, mă rog, probabil că te respectează. Știți că ipocrizia este și da. O trăsătură a micii burghezii tradiționale. Da, e adevărat. Și a provincialismului, a provincialismului, care s-au adunat toate la noi. Da, da. Dar vreau să vă spun că, mă rog, cu adevărat revoltați au fost în ultima perioadă intelectualii comuniști, intelectuali adevărați, adevărat. Care nu mai rezistau la mizerile care se făceau. Doamnă, știți cum numai slugile mai puteau să îndure ceea ce am avut de îndurat în ultimii ani ai lui Ceaușescu. Nu, nu se poate, era ceva sub orice. De fapt, mi se pare că nu am mai discutat acest lucru da. În fața telespectatorilor. Dumnezeu, erați profesoară universitară și atunci lucrați la universitate, da. Soțul dumneavoastră la fel și oameni de bună calitate care au studiat toată viața lor și din familii care s-au ocupat de educație și așa mai departe. Nu mai... Și deși Petre Roman, soțul dumneavoastră, știa ce înseamnă comunism, nu? Apropo de Walter Roman, da. Cum să spunem, și cu toate astea, ca om de bună calitate ce este, ați vrea mai duceți-vă dracului, nu se poate așa, asta nu e comunism. În orice caz, interesant de citit, că am citit în ultima perioadă, am reluat multe cărți, că dacă am puțin respir, o știți, profit. Ultima carte a lui Walter a apărut în 82 era Echilibru... L-ați cunoscut, bineînțeles. Cum să... Când a murit Walter Roman? În 83. În 83, erați căsătorită, cu 73. Sigur. Deci se numea Echilibru și Dezechilibru. Și limite sau cotitură, în care vorbea de democratizarea economiei. Sigur. Și totuși, în sistemul ăla, el a făcut lucru, știu că i-a făcut observație pe drept cineva lui Petre, care a exagerat în legătură cu Siberia culturii și i-a spus, măcar pentru că tatăl dumitale a publicat, a scris în adevărul, cărțile fundamentale din filozofia modernă, de la Marcuse, la cine vreți dumneavoastră, la ultimul. Da, da. Și inclusiv pe Georgescu Roigen, pe Uscătescu și așa mai departe. A publicat, sigur. România, în România, Walter, da, da, sigur, sigur. Este o da. Frază superbă. Era un om de cultură și da. Un om intelectual. Este lui... o frază a lui pe care a scris-o Georgescu Roigen în America în februarie 90. Poate v-am mai spus-o. Nu. Zice, am aflat că sunteți fiul lui Walter Roman, ceea ce pentru mine este o garanție. Tată, dar știți cine e Georgescu Roigen? Un mare economist de origine român,
care a fugit în 47 cu avionul, a ajuns profesor mare în America, a fost și candidat la premiul Nobel și el a avut o contribuție excepțională, legea entropiei în economie și viața socială. Și el îi spune, pentru că tatăl dumitale a crezut că socialismul și comunismul vor aduce progresul întregului popor. Și văzând că s-a înșelat, de foarte tânăr s-a ocupat de acele teme fundamentale de care se ocupă un intelectual. Revoluția științifică, tehnică și așa mai departe, filozofie. Așa am ajuns eu în 73 să fiu tradus în România. Tradus din engleză și invitată în România. Invitată în România. Nu, vă spun categoric. Dar Uscătescu, este... să știți că era un act de mare curaj să publici Uscătescu în 78 în România. Intelectualii de rasă, toți, de fapt ei au și făcut revoluția pentru că nu se mai putea. Au rămas slujile să plângă și pe cine plâng? Da. Pe cine plâng? Nu se poate așa. Doamnă, ceva. Paseismul, din păcate, este ceva specific românilor și, în general, să știți că psihologia socială vorbește despre faptul că omul se raportează la tinerețea lui în mod pozitiv pentru că este o valoare știută. Sigur. Și tot ce este cunoscut este mai bun. Sigur. Spuneți-mi, stimată doamnă Miera Roman, nu știu câtă vreme a trecut, să-l întrebăm pe colegul meu, cât... Mai avem un sfert de oră. Ce puțin, că... Ce puțin mai avem. Eu azi am vorbit 4 ore la facultate. Da, da. Bine, știu, cu dumneavoastră pot să vorbesc ore întregi. Bine, nu, dar sunt și eu puțin, mă scuz. Și noi suntem după un alt interviu, să știți, dar îmi face mare plăcere că sunt acum aici și să știți că o să vă mai deranjăm, să mai facem niște emisiuni. Vorbeam de... Așa, vreau să vă întreb de ce ați făcut limba arabă. Nașul meu era din Focșan, Ilie ăsta, bietul Petruț. Petruț... Bărbatul lui Catin Carala, sigur, tatăl meu era director la liceul Unirea de la Focșan și el a semnat diploma de bacalaureat al lui Emanuel Petruț, da, știu, Dumnezeu să-l odihnească. Da, era bărbatul Catin Carala. Da, deci am învățat arabă. Deci ați învățat arabă? Din întâmplare. Foarte interesant, v-a plăcut din cultura întâmplare. Arabă sau din nu, întâmplare? De fapt, există un talent, deci în familia noastră, destul de accentuat pentru matematică. Fratele meu este unul din cei mai mari, poate că v-am spus, fizicieni, mecanică cuantică, e profesor la Paris. Eu în liceu, se pare, nici nu țin minte foarte bine, eram foarte tare la matematică. Întâi la aritmetică am fost, cred că sunt tare la logică, probabil, din cauza asta cu aritmetica. Și îmi spunea o colegă de-a mea ulterior, ce a ajuns o amărâtă de lectoriță la limbi străine, de ce ne-ai făcut politehnică? Zic, dar de ce Viorica? Păi zice, nu țin minte... Când tu erai intra 8-a și eu intra 9-a, ne făceai în pauză desenele la desenul la geometrie, nici nu mai țin minte, dar mi s-a spus că e foarte important, pe o înghețată pe băț, dacă nu țineți minte, că nu erați prea tânără, cu 55 de bani era. Da. Eu când am terminat, să vă spun drept, am vrut să dau la drept. Era însă legea aceea cu 85% copii de țărani și muncitori și, și atunci nu am avut medie suficientă pentru drept. Și atunci am stat un an, noi eram învățați așa să facem ceva, tata ne-a întrebat totdeauna ce știi să faci. Tata dumneavoastră am cele mai multe, cele mai bune referințe despre tata dumneavoastră, care și el era un om de o mare... Da, era doctor, a fost elevul lui Dimitrie Gusti și a făcut doctoratul cu Petre Andrei. Da. Și am muncit ceva, un an, și pe urmă am dat la filologie, unde tot așa am avut o medie de 8,70 sau 8,80, dar s-a intrat și cu 5. Și 5, cei cu DIP, atenție, cu bursă de stat popular. Păi, și atunci la media mea am putut la limbi orientale și pe urmă mai târziu, în semestru 2, având numai 10, m-am mutat la arabă. Și așa, este ceva, însă totuși în istoria familiei mele, totuși tata a fost 17 ani diplomat în diverse țări arabe și aveam ceva, să zicem, informații, nu mai mult. Dar nu era teroristă, nu? Nu. Și nici n-a avut relații cu teroriștii, nu? Nu. Da. Și după aceea am lucrat la radio, unde sigur a fost o școală foarte bună, știți că radio nu iartă.
la traducere și așa mai departe și pe urmă în învățământ. Din păcate am avut o viață cu prea multe întâmplări. Vedeți, doamna Roman, totuși, hai să spunem și lucrurile bune din comunism, radio, televiziunea, presa în general, bine, exceptând în ultimul timp cenzura aia mizerabilă, însă se bazau aceste instituții pe niște oameni de o anumită calitate. Nu intra oricine la radio, da. Nu intra oricine. Bine, la... eu am avut și șansa de a intra în 63 la radio și până în 71 a fost perfect. Da. Pentru că, o să vedeți, eu nu-l iubesc pe Brucan, dar nu pot să nu-l stimez. Brucan a reformat, venind din America atunci, grilele, programele de radio și televiziune. El le-a reformat? El le-a reformat. Deci programele alea superbe din... Era profesor la facultate de la medicină. Când pe a fost dat afară presă de Ceaușescu, apropo de atitudinea lui față, o să râdeți, în problema intelectualilor, el a scris o celebră pagină în Contemporanul, pe ultima pagină, că dacă comunismul, nu, socialismul nu va înțelege că intelectualul devine principala forță de producție în acest sfârșit de secol, ne ducem de râpă. Înțelege, am impresia. Doamnă, l-a dat afară. Da. Acum este o vulgaritate a libertății. Fără carte, îmi spunea ieri o doamnă, și ce dacă n-a terminat școala? Zic, doamnă, vorbim peste 10 ani. Sigur. Peste 10 ani nu poți faci nimic fără carte. Categoric. Nimic. Categoric. Nimic, nimic, categoric. Nimic. Categoric. Nici măcar să crești viceția aceea, că îți trebuie computer. Deci... ca să fie eficient. Și am lucrat într-o redacție foarte deschisă, lucrând și pentru străinătate, noi eram marfă de export, deci mai bună decât aia de intern, și nu uitați că acolo au fost formați Catin Caralea, Eugen Preda, Mihai Lazar, dacă țineți minte, de la televiziune, sigur. Chiar și Tudor Vornicu a trecut pe acolo, Eugen Preda. Erau numai nume care s-au ultimul pe listia asta, ca vârstă, este Paul Grigoriu. De ce radio a fost puțin scutit de ingerența aceasta a sistemului politic? Radio era puțin ignorat de puterea politică a lui Ceaușescu. Ce era radio nu important. Și atunci, nefiind acest control permanent, radio a rămas mai profesionist, mai puțin calat pe schema aceea, Ceaușescu România. Mult mai puțin. Da, da. Spuneți-mi, vă rog, știu că aveți mai avem puțin timp și acum toate întrebările pe care vreau să vi le pun mi s-au... Spun și eu mai scurt. Da. Nu, 5 minute o să ne dea voie să mai... Da. Despre fundația dumneavoastră, de care îmi vorbeați așa de frumos, da. Acum 6 ani. Doamnă, deci fundația mea, v-am spus și atunci, am făcut-o în 92, după așa? Ce da. Am ieșit din... Cum se numește această Solidaritate. Solidaritate. De ce? Din păcate am avut dreptate, problema solidarității societății noastre, acum este foarte vizibilă. Apropo de ce vă spuneam, că nu poți tu trăi bine dacă cei din jurul tău trăiesc prost. Și am simțit nevoia de atunci să o numesc așa. Ea a funcționat și funcționează destul de bine. Am avut câteva succese deosebite. Deci, ideea noastră este de a sprijini marginali. Marginalii sunt fie jos, fie sus. Sigur. Deci, am făcut lucruri și pentru cei foarte săraci cu probleme, dar și pentru cei foarte dotați, cu talente deosebite, și vă dau două exemple, așa ca să fie mai artistic puțin. Deci am trimis acum un an, cred că, sau doi, nu mai știu, 99 sau 2000, că mulți sunt așa, un cor, corul a cappella, la Viena, la un festival internațional, cu 19 țări participante, nu vă spun ce m-am chinuit, eu fac numai contactele, eu nu am bani. Îmi imaginez, bineînțeles. Știți, eu fac niște contacte și încerc să le găsesc sponsori, nu știu ce. Și au ajuns la Viena, dar totul e să-i găsesc pe cei buni. Pe cei buni, doamnă, haide, uite, vă cer și eu trebuie ceva. Să termin. Da? Deci ei au luat marele premiu, care le-a fost oferit de primarul Vienei, au luat premiu pentru artistic ceva, au cântat la opera din Viena, au fost 10 minute pe CNN și în toamna respectivă au fost la New York și Washington, au cântat la Catedrala St. Patrick la New York și la Washington la Casa Albă. Excepțional! Da. Și am mai avut un băiat, un tenor, care a luat o bursă la Massachusetts Institute de bas, un bas de excepție, și l-am ajutat și i-am dat scrisori de recomandare. Știți că
prezentăm noi și o anumită garanție de onorabilitate. Sigur. Și eu. Și vă spun, cel mai mult m-am ocupat și din păcate anul ăsta am cam neglijat aspectul acesta cu instruirea oamenilor, pe diverse teme. Îmi aduc aminte, era ziua lui Creția, Dumnezeu să-l odihnească, da. Și știu că erați foarte preocupate să-i sărbați ziua. L-am adus și pe Creția la fundație și alte personalități care au vorbit pe diverse teme în fața unor adolescenți, care pot să pună foarte multe întrebări. Și vă spun, am făcut niște îmbunătățiri la legile acestea cu surdomuții și multe. Unde funcționează fundația? Fundația funcționează pe Modrogan 3. Tot pe Modrogan? 3, într-o casă separată, da. Da. Și, mă rog, au fost acolo trimiși, ca scris și în presa asta, niște tineri să mă debarce, dar eu am contract separat. Cum deci lumea... au trimis să vă debarce? Da, să mă impresioneze. Și cine v-a trimis acești tineri? Nu a conducere, a PD-ului. De la PD? Doamnă, confundăm lucrurile. Haideți, dați-mi voie, știu că nu vă face plăcere să discutăm aceste lucruri și nici nu vreau să fac lucruri. Nu vreau să o terminăm într-o notă. Nu, totuși ce se întâmplă? PD-ul luase oarecare avânt la un moment dat. Ce se întâmplă acum? Am înțeles că și fetiții, Catinca, pe care eu am prezent. Au scos-o din spațiu. Au scos-o din spațiu unde lucrea de ani de zile. De fapt, doamnă, eu vă spun altceva care este al nostru. Noi am trăit și înainte și după, și când era prim-ministru și după, și când era președinte și după, normal, ca toată lumea. Nu prea știm și nici nu ne propunem să funcționăm într-un sistem de ăsta relațional închis. Vreau să vă spun că există o vorbă în America. America a ajuns o țară puternică, modernă și dezvoltată în clipa în care cei care aveau funcții în stat nu și-au mai pus rudele. Eu mi-am sacrificat o rudă pe sora mea, care era o mare ziaristă și sigur că după Revoluție ar fi dus-o foarte bine la un ziar privat. Era o mare ziaristă, foarte deșteaptă. Da. Și ea s-a dus și a umblat după Petre și a creat și animozități pe o mentalitate depășită. Deci noi în familie funcționăm pe competențe. Vă spun un lucru simplu. Fata mea, Catinca, n-a intrat înainte de Revoluție 3 ani la arte plastice. Așa era atunci. A intrat a patra oară prima. Și ce credeți că a lucrat? 2 ani a fost paznic la muzeu și când a fost nevoie a spălat geamurile, făcând după aia și pictură de asta, restaurare și felicitări. După aceea a fost secretară pe platou când a făcut Francis Munteanu un film, unde a făcut de la secretară de platou până la rolul și ce de a pus-o regizor secund. Deci nu există fără muncă. Norocirea este că într-o societate ca a noastră în clipa de față, sper să evoluăm, competența, munca și onorabilitatea nu prea au preț. Ea cui e vina oare? A noastră, a tuturor, într-un fel, doamnă. Fiindcă nici noi nu luăm atitudine. Deci sigur că este absurd că, și eu vă spun simplu, o fată cum este Catinca, care ați văzut-o cum este, la ora actuală, după 94, cât sunt? 8 ani. Da? 8 ani. 7 ani de muncă. Da. Și cum acum nu mai lucrează acolo? Nu are atelier. Avea un atelier, da, nu mai are, deci nici atelier. Au scos-o pur și simplu? Au scos-o pur și simplu, fără să-i dea altceva în schimb. Sigur că eu cred că elegant era totuși. Deci știți cum e la noi cu pilele. Nu poți să... Ea vrea simplu să participe la o licitație unde să poată să obțină în rând cu toată lumea un spațiu. Ei nu s-a putut. Iar magazinul pe care îl are, foarte un magazin de 8 metri pătrați, e subînchiriat de la o firmă. Foarte urât. Foarte urât. Cine a făcut așa ceva? Nu, stau și mă gândesc dacă, cum să vă spun, ele și Oana nu are servici. Bun, ea acum are o perspectivă bună. Deci a lucrat în America 4 luni. Cine e fericită aceea? Oana, cea mică. Oana, da. 4 luni în America, am trimis-o special în timpul alegerilor, dar ea și-a găsit slujba, să știți, cu interviu. Da, ea era la Paris face. Când Nu, a venit 2 ani în România, n-a lucrat, mă rog. Și lucrând acolo la Boston & Marsalis, una din cele mai mari firme de PR din lume, acum a stat un an, dar aceștia, firma aceasta americană, și-a făcut
antene de PR în Rusia, în Ucraina și în Polonia, mi se pare. Și au venit și în România și au căutat-o pe Oana Roman. Tot să susțin la, a, da, relații, chestii, nici vorbă. Domnul respectiv s-a uitat în banca de date a băncii, a societății, ce avem din România. Oana Roman, caracterizări foarte bune. Și a căutat-o pe Oana Roman, care acolo a fost 4 luni la toate serviciile, de la resurse umane a lucrat, peste tot. Și a spus, domne, o să facem. Și sperăm. Eu pe Oana n-am cunoscut-o, dar am cunoscut-o pe Katinka. Și mi-a făcut-o, și nu numai mie, pentru că am făcut o emisiune cu ea, o impresie deosebită, un copil modest, serioasă, cu acul în mână, tătea și... credeți că astea sunt calități? Acum? Eu cred că sunt calități care, care sunt, rămân. Da, și eu. Care rămân și de care o să se bucure. O să închei cu ceva simpatic. Vă rog. Când aveam 28 de ani, apropo de ce spuneați, a venit o dată în instituție și mi-a zis, dar tu ce faci? Și am spus, tată, sunt șef de secție, nu știu ce. S-a întors la mine și a zis, fata tati, eu nu te întreb ce învârtești. Eu te întreb ce știi să faci. Casa cu șef neșef dispare. Și adevărul este că în 75, când am fost eliminată, faptul că știam bine, și borma am început să-i spun că fac aia, aia, traduce, nu știu ce, ei, zice, asta e altceva. Competența mea profesională m-a ajutat ulterior. Și te ajută în special dacă știi să muncești, doamne. Deci a ști să muncești. E un moment greu acum pentru toată lumea. O să treacă, și pentru nu? Familia noastră, eu zic că da. Sper, nu pot să zic că nu. Stimată doamnă Mioara Roman, mi-a făcut mare plăcere că v-am revăzut și că v-au revăzut telespectatorii mei după un număr de câțiva ani, care au trecut cam repede, ce e drept. Da. Acum trec repede, știți, când suntem mici, vrem să fim mari. Să fim mari, da. Asta este. Da. Vă mulțumim mult că mai așteptăm pe la noi. Când veniți la Focșani? Cu un prilej oarecare aș veni. Pot să vin și să țin, și vizită, o vizită. Sau da. Să țineți o... Să știți că nu cunosc pe nimeni în Focșani. Ei, mă, cum nu cunoașteți? V-am spus, numai pe Emanuel Petruț, care nu are rude acolo. Ei, mă cunoașteți pe mine, nu? Nu, aș putea să vin să țin o prelegere. Ar fi foarte interesant. Mm-hmm. Chiar pe problema asta, cu 11 septembrie. Să știți că oamenii trebuie să înțeleagă lucrurile astea. Cu toată plăcerea o să fac tot ce se poate ca să aveți o invitație. N-aveți nicio universitate acolo? A, da, este o facultate particulară, două sunt parcă, nu știu, mă interesează și am să vă... Nu, eu cu plăcere țin, pentru că sunt cunoștințe care trebuie să le dau și altora. Ar fi foarte interesant. Și eu vă mulțumesc. Vă mulțumesc foarte mult.